într-un moment important. S-a furat mireasa. Și vine acum răscumpărătorii. Acum cine te bai? Tonașul sau mine? Nașul plătește, nu? Tonașul, da? Tonașul. Uite că vine. Mirii trebuie să Mirii trebuie să facă. Uite că-i vine, ia uite-i. Ei, uite-i. Nașul iară-i bai. Iară nașul trebuie să facă. Nașule iară-i bai. S-a furat și mirele să fură. Și cine mai plece și mirele iar? Tot nașul. Tot nașul plătește și... Nașul de cheltuială. Da. Rugăm din suflet nașii și mirele să vină. Și mirele, și mirele. Să o chemați. Mirele trebuie să plăcească. Dragii mei, n-ați făcut zi de viață. Da? Nașii. Îi trebuie femeie bani jos. Mai vedem ce tâmpune la care. Unde nașul, nașurile? Nașul a venit, dar nașul a venit. Mirele! Auzi că vrea mirele! Eu vreau și pe nașul și pe amândoi. Păi și-o fugi nașul de acasă. Și-o lăsat din la frumoasă. Eu vă zic până vine și preză. Dar eu mă duc pe bătrân. Cât mai bun, o mai de până. Păi să strântând de pe pânață. Mai strâng câte o doamnă în brață. Păi nu ce uita că dicuță. Că pe mine de vățuc. Unde au apărut? Mirele au apărut. Unde o fi? Uite acum mirele vine. Nicolas, Edi, du-te după Urmează să fie și nașul și imediat. Du-te după Nicolas și zic că sunt aici. Ea tot a dus-o nuntru, dar la noi nu ți-o duce nuntru Până nu plătești. Mă face ce face și nașul șterpenește. El e pregătit că trebuie să plătească. Băi, nașule, vină încoace, băi, nașule, vină încoace să cânt o indiană. Tu băle boni, băle boni, măna sana, tu găni dini, dane dan, bolo masana, boli dini, dana, bolani sania. Să nu mă urmărești, că o ai să o pățăști, dispare din calea mea, ce-ți o fă dragostea. Nu a venit nici cu indiana. Nasıl titună? Io mi simiana, tu dom, ce ne vom bani de nou, e ti sogonani na lo, și-am iubit și eu odată, dar o negri la o fată, i-am iubit și i-am lăsat, și acum rămas lăcrimat, mă. Pentru cine, draga mea, a rămas cu lacrima, lacrima lăcrimiez din greu, mirele nu mi-a apare odată. Nu, acum ce să facem? Uite, facem târgul imediat. Vino aici că te pierzi. Draju! Bă, ia uitați aici ce mai... A apărut și nașul. Cu peruca ca... Uite aici cu nată. Pentru ochii magiului, oricând vârful muntelui, păi și cobor pe lăsătoare, până la turma de vioare, au când mă vege mândruța, cântăște majestea, păi și vine la mine la stângă, la
Bonilea. Asta e mărtit de Lucian. Cum o zis? Asta e învârtită lui Iulian. Înseamnă că nașul le are. Haide, mă, gata, haide să începem după ce am. Haide să trecem la târg. Nașul. Uitați ce-a făcut comedia asta de naș. Și-a pus asta în cap și plătește dublu. Așa, te-ai făcut, te-ai ușurat. Plătesc. No, hai să ne înțelegem, vă rog să ne gândim oameni aici. Haideți care ce doriți? Hoțul să fie încoace. Auzi, nașule, ce așa, un tric. Aolea! Aplaude! Hai să vedem! Aolea! Pregătește-te acum, nașul. Nașul trebuie sau mirele? Sau amândoi? Da. No, băi, hai să ne vedem. Stai așa, nu se poate, ia pe nașa, dacă așa-o cerut. Da, nu așa. Hai, da, așa tot frumos. Bine, aplauză, vă rugăm frumos, concepând dansul. Uite aici cam. Așa. Puneți-l la mijloc, mă, unde i-ați pus în margine? Puneți-l în mijloc să-i vadă tot. Cu jertiera. E pus în margine acolo, nu știu. Mă țin geamul cu dansul. Iată, uite-și acolo. Uite-și acolo. Ba, nu fă genunea asta. Când ești tu că e pusă la cap, nu-i fă și pe asta. Hai! Ce? Oprește-te, fiu.